Balaurul se pregătește de sărbători. Da, Serge Gheorgheță n-are chef de vacanță, de odihnă. Bună! Bună! Tot la guvern? Da, așa că nu îmi dau voi să instalez. Și să instalez? Un brad alternativ? Cort am vrut să instalez și categoric. Dar și cum vor, e asta libertate de exprimare, nu? Dar păi că e așa, e m-a lipsit de copil și m-a lipsit de drept. Dar și nu te-a lipsit de copil? Nevasta ți l-a luat, nu? Bă, e fac abuz până acum. Poliția e obligat pe n-am o decizie la curte de apel. Ei trebuie să facă contravenția în fiecare sâmbătă duminică. S-constate. S-constate contravenția. Procese contravenționale trebuie să fac, dar încă nici unul n-au. Că nu te asigură accesul la copil, da. Sunt întrevederi, cum da, scrie da, pe da. Graficul cel a făcut de asistența socială. Da. De dar ce cu dosarul penal făcut... pentru scoaterea ilegală a copilului? Dosarul penal, judecătorul nu i-a dat arest și rezidente, am rămas procurator. Dar în ce instanță? În prima instanță, la Ficești, prima instanță. Pentru că a plecat la Aleușeni? Da. Nu înțeles. Prezidente, am numai așa și, de... Și cer de la guvern? Că ai venit la clădirea guvernului, guvernul, ceva cu guvernul, guvernul trebuie să imprisne ducă conform convenției de la Haga. Da, convenții la Haga. Timp de 6 săptămâni trebuie să ne ducă și câte am copilul. Timp de 6 săptămâni, că tare ministerul asistenței sociale trebuie să duc, ori ministerul justiției să imprisne, să duc copilul. Copilul acum să este copilul ne straumează psihic zi de zi, să nu spui tată. Ei, de unde știi, dacă nu comunici cu el de amuna în jumate? Nu comunic, de să ne-a spus a, în sensul ăsta că încalcă și copilului dreptul de a comunica cu tata lui. Și ei spune la copil să nu spui tată. Ei de-am eu spus lui nașmea, când nașmea ne-a spus că ei spune Serioja, fata. Nici nu spune tată, că eu copil am crezut la 5 luni până la 4 ani jumate. Și ai stupat fața copilului ca să-l protejezi, da? Da. Și zici că greva foamechea? E greu o familie chiar vreau să fac, dar nu i-a dat voie așa să fac așa sub cerul liber, că e așa mai dar hai să instalez cortul undeva. Pe iarbă acolo la moale, nu? Sau vrei pe beton? Nu, pe iarbă, dar ceva, dar vezi că a venit și categoric, nu i-a dat voie. Categoric. Dar îți încalcă și mă tare dreptul la protest, la exprimare, nu? Așa și ne încalcă. Dar păi lasă-ți acord. Dea un document, lasă-te amendez, cum poți să interzic? A fost unul, vine muș mă documentează și ea ca șede și de vorbă așa, așa e că el șede și mă protejează pe mine. Polițist. La vorbă, la taifas. Polițist? Da. Dumnealui categoric nu ne-a dat voie să instalez. Și dar conformezi și nu faci cort, nu pui cortul, da? Muș să zidem să vii, el să-l întreb. Să-și dei voi. Să-și cer voi, da. Cer voi, eu aș insista, eu aș face... Împotriva voinței lor, că nu-i cum vor ei. E drept fundamental. Bine, dar nu știu cum pot așa că se vadă și lumea. Să mă fac întors, vineva, că e așa și vreau, să mă duc uneva pe ascuns. Dar am văzut că dimineața erai partea aceea, laterală, la guvern. Da, dar acolo ne-au arătat 50 de metri și mă dau. Dar nu există nicio prevedere legală cu 50 de metri. De unde 50 de metri? Nu știu, și acolo, pe scări, la guvern poți te duci și la drapelul cel mare. Nu există nicio prevedere legală cu 50 de metri. Inventează ei ca să te îndepărtezi. Deci nu vine cu așa. Și deci pândești. Dacă ai să înșechea, pune cortul, o să vină. Adentă și-l pune. Să-l pun să vadă lumea. Da, păi. Dumneavoastră să ne prega? Da. Undeva pe iarbă, dar unde mai ia uite, chiar aici pe colț, lângă panoul ăsta, nu? Sau aici unde a fost Tudor Pânzare, că aici a fost câțiva ani a stat cu coliba, lângă copașii ăștia, cu cortul. De rebeata. Curcanii îngânfați în foiet.
Bună ziua, din nou. Bună ziua, Elen. Nu, nu ești prin, tu fă un document, dă-mi un document și gata, amendează. Ascultă, nu-i competența mea. Uite, este, trebuie să iei declarația și e prea largă. Și poftim punte, cum fără documentul să te pui aici? Care declarație? Cu scus cu chilul ilegal din țară? Nu l-am scos și eu s-am scos prim-ministru sau cine s-o lici și tu. Poftim, contestează orice decizie și pe mine chiar am pot să contestez, eu nu-ți dau voie. Păi eu scrie plângere penală. Că îi încalci un drept fundamental. Poftim, dacă prezintă declarație. Nu e necesară declarație, sunt mai puțin de 50 de oameni, ia uite, unul singur. Nu, asta nu e întrunire, că noi nu-i dăm voie ca să nu întrunească. Păi întrunire, e exprimare. Nu-i dăm voie ca să nu întrunească. Da. Poftim întrunire. Păi el se exprimă cu cort, cum poți să interzici să se exprime cu cort? Asta e o construcție temporară. De, exact, da, că trebuie să trăiască omul undeva când face greva foamei. Trebuie să aibă declarație. Nu e adevărat, nu e adevărat. Trebuie să se exprime omul cumva, nu? Dacă încalcă o lege, amendați-l. Dacă credeți că încalcă vreo lege. Atunci lăsați-l. Da. Dar nu cu cort. Dar de ce nu cu cort? Dacă el vrea cu cort. Hai să vin și eu cu cort. Dacă mă provocați, vin și eu cu cort alături și atunci îți vă demonstrez că se poate. Mai vreți un dosar la CEDO? Provocați, provocați. Ia ca unul care a provocat, a ajuns deputat acum. Sunteți pe calea și e bună. Ați știți corcoliți de mafie, cu apărați. Spune-te, coleg, parcă o să cuvine cu, mă documentează, ce nume e fac? Stai așa, zici șeful. Că ei nu știu legea și aproximează, prebluiesc. Consultă, pe telefon, de când nu-mi dea pentru consultă, eu în loc să-mi protejeze, dar el consultă. El nici legea despre poliție nu a citit, acolo scrie că trebuie să apere drepturile omului. Ce trebuie să ducă să facă și vreau eu să intre în voie, măcar să fac față. A venit doamna carabinier și ieri m-a întrebat am și problema. Dar de la guvern nu iese nimeni să te apere? Nu iese nimeni. Eu propus să duc. Vezi că trebuia să înșec dintr-o margine. Eu am depus petiție și folos ca să mai depun una. Eu am depus, dar și nu numai una. Dar copilul tot ne straumează psihic. Ne straumează psihic să mă uit ca tată. Dumneavoastră acum sunteți cu pliciu, sunteți implicat, sunteți să mă uit copilul. Altădată să înșechi dintr-un capăt de jos și să duci încolo și nu trebuie să o desfaci la mijloc așa. Dar nu contează, e bun și așa. Mai complicat. Că e ca muc în ondoi, ești să o ruchi. Amuc în ondoi, e trebuia deodată. Îndoietă. Vezi, e ca muc, ești să o ruchi, o forțez. Gata, mă bag în colt și ai cortul. Minunat, dar sper că ai și un sac de dormit și ceva de pus de sub, niște plastic, nu? Ia aduci, măi, sac. Că e rea și pământul. Greva foamei pentru drepturi. Categoric, e rușine pentru, eu nu știu. Pune-o în partea asta, înspre guvern, lasă să vadă de la guvern. Că de la stradă de-am nu te vede nimeni oricum, că sunt construcțiile astea. Pune la DIA și de la DIA îmi spune că dacă ceva poliția să mă duc să scriu la DAICA tare, trebuie să dai la procuratură. Eu am făcut plângere aici să scrie și să dai la procuratură. Așa e la noi să învățați. Așa, așa. Ajutați-i, băiete! Ce simbolic e balaurul ăsta. Cam așa e guvernarea la noi, un monstru gonflabil.
Voi ce nu filmați, nu transmiteți în direct? Hai și reporteri și voi. Pe Instagram, pe Facebook. Dar păi și așa e greu de învățat. Ai pasat live și поехали. Ai să din înăuntru să bagă, să ai poliță de pus, telefonul, chestii, dacă ți-a trebuit. Carabinieri. Mai suflu, mai încălzești. Vine și șefa carabinierilor. E că numai ieși m-a întrebat și nu știu, nu mai făcut treaba, văd că nimic. A, deși protestez. Măcar e. Ai dos, Amus, nu te bate vântul. Așa mă mai băucam, ulea, că mă mai încălzăm. Mă pun niște haine, mai nimeni pun sub mine. Și asta. Și care-i planul? Greva, foame, dacanța? Dacanța. Până să chiar aș vrea să faci, să implici curtea europeană, ori statul american. Mi se calcă dreptul, nu mi-aș drept copilul meu. Dar curtea europeană n-ai sesizat-o, încă n-ai decizii definitive, nu? Deci, dar copilul nu e, se încalcă drept copilul meu. Este e ca definitiv e șef spre șasă care unii e obligată. E obligat să respecte graficul de trevie. Dosarul penal zici că e prima instanță abia. Consultă niște juriști, niște avocați, poate găsesc ei o metodă să se sesizeze CEDO acum. Așteptăm și vede că cred că se implice dacă ați vadă cum faci și greu în față. Nu se implice. CEDO nu, nu se implice. Ea doar sesizat. Poate să vadă că îți dă foc și tot nu intervine. CEDO trebuie să fie sesizat prin plângere oficială. Și tot nu se implică, doar constată dacă s-au încălcat sau nu drepturile. Nu se implică CEDO în, nici în justiția internă, nici în politica internă. Ia ca așa e la noi CEDO. Dar nu mai am șansă să ne aducă de apropiere cu CEDO. Ai, după o decizie CEDO, peste vreo 10-5 ani.